Și bine m-am regăsit la un episod. Azi jucăm Brawl Stars. Și văd că s-a băgat ceva nou. Și am uitat să vă zic că am un cont foarte măricel pe Brawl Stars. Puteți să deschide și airdrop-ul asta. Azi o să jucăm o grămadă de meciuri pentru voi. Azi aș vrea să facem 2950 până aici. De aici, până la 500, da? O să joc cu voi. Sper că o să am răbdare și sper mult să vă placă ca să putem să mai postăm de astea cu Brawl Stars. Hai să începem. O să jucăm primul meci cu Bas. Și văd că n-am jucat prea mult. Am ajuns aici. Mi-a întrebat câteva meciuri să câștig, dar aici. Deschis în grupul ăsta și pe aceea începem meciurile. Hai să începem. Și am început meciul. Văd că am făcut și master, doar ca să pară adus pentru voi. Și nu o să atacăm acum și o să sar pe Barley, dacă îl prind așa, ca să nu arăt, că mereu spamează de la depărtare. Sper că am fost omorât de Byron, dacă nu mă înșel. Și am și hypercharge pe bază. O să dau hypercharge când o să las ultimata, ca să-i atacăm mai bine. Poate dacă nu băgați în seama că mi-a trimis ceva mesaj. Hai să sărim fix acum. Nu l-am nimerit. Și un golasă. E ca pe FIFA, dar numai că aici trebuie să ataci ca să fie mingea. Stai că ăsta mă omoară. Nu mai mă omoară. Mamă, era să dau gol, bă. Mă scuzați că joc așa de asta, dar încă nu m-am încălzit să joc, știți? Haideți să începem să jucăm mai bine. Și am făcut și Diamond Silver 1 pe bază. Uitați la care am vrut să dau, dar asta este. A venit și Tomiță lângă mine. Sper că ați văzut episodul cu Tomiță când v-am reprezentat ce mănâncă, cum doarme și cum arată. Sper că ați văzut tare mult episodul. Sper că și v-a plăcut. Să-ți mă prins aici asta. M-a omorât. Tomiță mereu vine la mine când fac un episod. Și asta e și faza enervantă, că vine și mă deranjează și mă face să pierd. Știți voi cum e. Mamă, ce treabă bună am făcut. Așa, mergem. Și aici dăm așa, să-l blocăm. Și aici așa, așa. Ăla. Tomiță, nu mă uiți. Scuze că n-am putut să joc, dar Tomiță tot făcea figuri. N-am ajuns până la parte, dar totuși am câștigat. Sper să dați multe like-uri ca să mai postez videoclipuri cu Brawl Stars și cu ce am mai jucat ce până acum. Și cred că o să fac și un episod în care jucăm Free Fire. Da, cam asta este contul meu. O să vi-l arăt așa în ce să vă uitați bine. Cam asta este contul meu. Și o să jucăm aproape cu toți brawlerii ca să facem mai multe trofee.
Văd că avem și niște misiuni, o să facem, nu o să jucăm la rang și nu o să jucăm, cred că deloc. O să jucăm, cred că peste 2 episoade, dacă vă place și dacă mai vreți să postăm, dați multe like-uri. Am mai spus odată, opa, m-a dat cu niște colegi foarte buni, mai mă refer cu ăștia. Așa. Hai să atacăm ca să nu pierdem posesia. Și un gol. 3 kill-uri, e bun. Și astăzi vreau să o luăm și pe Lumi. Că n-am luat-o încă. Se spune și aici ce vreau să aleg. Chester, Sandy sau Meg. Bine, să o recapitulăm. Așa. Astăzi spuneți, vă rog frumos și eu să aleg Sandy, Meg sau Chester. Care credeți că e mai bun? Scrieți în comentarii. Așa, hai să mutăm asta pe partea asta aici, că nu prea am aici. Așa, n-am prea mulți prieteni și ăsta este cel mai bun prieten pe care l-am. Bine, cel mai bun salusat de Brawl Stars a fost acest cont. El avea acest cont. Și juca destul de mult, dar nici chiar mult ca să mă întreacă. Așa, și sper că o să vă placă, ca să mai postez multe videoclipuri cu Brawl Stars și cu jocurile care le-am jucat până acum. Și o să joc și o să postez și unul cu FIFA. Dacă vreți, scrieți în comentarii FIFA vreau. Încă n-am... știu că am zis și la... Oare Clash Royale? Oare am zis asta? Hai să mergem, că Rico joc cam ocupat cu ceilalți. Nu prea am distanță mare la atac. Nu ne punem acum de acolo. Ne rezolvăm ceva. Ăla a rezolvat-o, da, aici. Dă-mă aici că sunt liber. A, ba nu. Degeaba mi-a dat ultimata. Așa. Dacă să mă degeaba. Chesterul ăla dă mult de meci și cu Rico. În restul seamă nu prea. O să numărăm ca să nu... Așa. Nu, că te acopăr eu. Aia, l-am omorât pe Rico măcar. Dar tot vine Tomiță lângă mine și mă deranjează. Bun, direcționat, am omorât pe seamă. Miau. Așa. Și să mă întrebați în comentarii dacă vreți să vă mai arăt alte jocuri și cum pot să vă învăț, dacă nu știți să jucați. Dar ce caracterul ăla de la cealaltă echipă? Caracterul ăla din colțul ăla. Ai, grup! Mamă, dar ce skin are muzică. Mamă, arată mișto. Du-te și hai să atacăm. Cred că asta de mult lume. Ăla e să mergem să mergem. Mamă, s-a urcat pe buton. Stai că a plecat. Meha.
ia-l aici. Nu l-am luat bine. Bum! Să treci în comentarii dacă joc foarte bine. Ca să puteți să mă încurajați. Bum, directul ăla, bum, directul ăla, bum, directul ăla mort. Bum, directul ăla, bum, directul ăla și-o gând. Așa. Nu știu să trec de asta. Așa, cum a fost. Hai tu! Moare tu, nu? Da, a murit. Măcar totuși a încercat. 2? Nu, 3 cu 2. Oh, ce mă enervează Grum. Mă enervează tare Grum. Ce-aș vrea să-l omor așa repede. Nu, cred că ne dă... Bă, nu! Hai puțin, hai puțin! Aaaa, cortuleu! Mamă, dacă noi omoram eu pe aia 2 și pe... Așa, cred că ne luam gol. Așa. Hai să deschidem și asta. Și să ne alegem și al Brawler, că avem destul de multe cei cu care o să jucăm azi. Și sper să luăm și pe lumii azi. Că am zis, vreau să jucăm, să facem 500 de trofee cu voi. Și deja am făcut destul de multe cele. Și după aceea, poate în următorul episod, pe care o să-l fac tot așa cu Brawl Stars, o să jucăm la rang. Ce voi? Asta cum mă omoară, mi-am dat din greșeală gadgetul, că gadgetul care l-am ales eu merge doar drept, nu mai dă și aia așa verticală. Și atunci și data viitoare o să postez cu FIFA, că tot așa am încercat și nu mi-a ieșit bine. Și o să ne postez și cu FIFA, cum să ne postăm noi cu FIFA. Doar aproape este cel mai popular în joc. Aproape. Scrieți-mi în comentarii care credeți că este cel mai popular joc, care voi credeți că este cel mai popular. Și poate o să ne instalez și o să jucăm pentru voi. Primii 3 care zic jocurile alea o să le instalăm și o să ne jucăm. Stai că vine! Bum! Te-ai dus pe dr. Așa. Ah. Mamă! Dă-i, ăla-i și dă-i! Bum! Ah, cred că le-a dat. Uite cum mă moară. Dar n-am cum, are viteză prea mare. Hai, dă-i! Dă-i, mă! Mă, frate. Primul meci care am pierdut în episodul ăsta. Fiți cu Kenji. Hai să jucăm cu... Hai să jucăm cu Search. Și să alegem skin-ul ăsta. Sper că mă auziți, ca să nu pierd nimic. Și sper că vă place acest episod. Și stați la că nu știu ce face Tomița. Mamă! S-a băgat. Da, așa. Hai să ne continuăm demonstrația noastră pe Brawl Stars și să câștigăm multe meciuri pentru voi.
Că am zis că vreau să câștigăm meciul pentru voi, să facem 29.500 de trofee, că aveam 29.000 fix. Și vreau să jucăm meciuri pentru a face acest vid cu voi. Hai să mergem că nu mă atinge. Hop, așa. Hop, așa. Am dat că mă transformă la acum mai de repede. Da. Măcar am dat un hit, cred că am ultimata, oare. Și am mai postat un videoclip cu pisica mea. Sper că vă place. Și scrieți în video dacă nu văzut o oară. Dați multe like-uri în acest episod ca să pot să mai postez foarte multe de astea și să mai devin viral pentru voi. Ca să pot am mai multe jocuri, să îmi adaptez multe aplicații și de astea de jucători, de jocuri, gamer de ăștia așa, cum sunt și eu acum. Și cred că va dura, cred că maxim jumătate de oră, o oră acest episod. Că da, maxim cred că o oră, că deja a trecut 10 minute și cred că 3 minute am dat. Hai să repetăm. Așa. Încă o dată. M-a omorât. Îmi face când moare și zice sărgi, sărgi, sărgi. Știi faza aia de parcă e dramă multă. N-am niciun gol, niciunul. E nasol treaba, e nasolă treaba. E nasolă. Și vrei să dăm noi gol sau să terminăm mai repede? Am că am terminat, am dat pasă ca să terminăm mai repede. Așa. Câte trofee am făcut până acum? 62. Mai avem destul de mult. Dar cred că nu cred că o să facem așa și o să facem și partea a doua. O să facem, cred că până la 29.250. O să facem și partea a doua. Mereu am zis că o să facem partea a doua. Și mereu mă țin de promisiune. O să facem și partea a doua. Da? Așa. Și acum hai să ne vedem treaba noastră pe asta. A venit, mă enervează că merg așa de la început. Trebuie să-mi dau un gadget ca să merg așa. Ca ceilalți, ca și merg în chat. Și este relevant. Scrieți-mă în vedere dacă este relevant. Ultimata. Ala, am luat ultimata. Că dacă îmi dau acum aia, rămân tot la 2. Și nu o să o dau deocamdată. Asta de fapt. Încă o dată. Oricum o să fiu tot la 2. Așa. Nu o să dau ultimată deocamdată ca să... Da, trebuia să mi-o dau. Așa. Cred că am o idee. O să mă duc pe acolo, o să-i atac. Și ăștia eu nu îmi duc pe Mamă, m-a omorât fix Tomar. Tomar 7-3... 3... Nu. 7-5... Nu înțeleg de ce are numele ăsta.
dat de meci ca să-mi omoare ăștia. Să dăm un gol în astea, secundele astea sau în overtime. Da, campăm aici deocamdată să marcăm. La surpriză! N-am văzut din cauza mesajului. Frate, mă enervează grupul ăsta. Mamă, du-te! Du-te, da... Așa. L-am zis, tată. L-am zis. Așa. Mai avem de făcut 100 și ceva de trofee. E bine. Și să jucăm și cu Poco. Ce zice, să jucăm și cu Poco? Să jucăm și cu Poco. Mamă. Știți că o să fac și partea a doua, deci nu vă supărați. Și partea a treia. Ca să continuăm așa mereu. Ca să facem un trofeu și cu voi. Uite, am făcut un kill. Mă, și l-a pus ăla acolo. Deci că ăsta vă să-i pe mine cheie. Da, n-a fost corect. Așa, ăla-i. Ce bune, ăla-i. Bine, ultimat așa, dar nu înțeleg de ce stă. Mamă, ce și-a făcut hai că a murit și-a făcut prima dată. Scuzați-mă că sunt așa de rușă. Eu murit până acum, oare? Cred că nu. Dă-i gol repede. Primul gol. Și chiar dacă ne-am chinuit mult, tot am dat gol. Mama, da. Hai. Dar cum poate să dea prin ăla? Că nu și-a dat ultimata în ăla. E dezvoltat. Asta este. Nu contează dacă pierdem, tot o să facem trofeile la profil, să nu le fac eu. M-am nimerit de toate scorile. Cred că o să pierdem meciul ăsta, că văd că nu mai avem nicio șansă. Cu el de fapt de aici. Ăla-i, am oprit. Ce-mi dați mine? Aici, bă. Chiar am reușit. Nu mă așteptam la chestia asta să câștigăm. Mamă. Și... Hai să jucăm la duo și să băgăm cu... hai să-ți bag și o muzică. Stu, gata. Bine că m-ai ascultat. Așa. Să mă duc la birou, că eram pe bancă. Așa. M-am pus la birou.
Tomiță s-a băgat iar sub cort. Că nu v-ați zis prima dată asta, s-a băgat în cort. Cred că o să mai dau 3 meciuri, că deja asta prea mult. Că nu o să fac videoclipuri de o oră și tot așa. Eu fac videoclipuri de jumătate, de o oră, cam așa. Ca să nu stau eu prea mult. Cred că la și 43 de minute o să închid, cred. Am și o soră, care acum îl cheamă pe Tomiță. Avem 15 ore, cred că suntem pe primul loc, dacă nu mă înșel. Înțeleg că am o idee. Nu, hai, vin cu. Nu vreau, mă. Mamă, mi-a dat doar un hit și el mi-a spus tot. Da, stai că vine și eu. Tot o power avem, deci bun. Ce ochiare. Ăla e ultimata. Hai și... Dar unde este cealaltă? Uite acolo. X a dus... Nu, stai că m-am blocat, Nu. Ciuciu. Dă-i să nu mor. Asta e. Ești bun și locul 2. Așa. Hai măcar să facem 200 de trofee. Cred că trebuie să mai joc câteva meciuri, da, multe. Trebuie să jucăm și un meci cu Gale. Este ce face Tomiță. A meu se bronzează, stă la soare. Auzi-l ce toarce dacă auziți. Sper că s-a auzit. Scrieți voi în comentarii. Și o să începem distracția. Să batem playeri. Ca să câștigăm. Ca să facem mai repede. Mă, dar ce face Leon? Mă așteaptă să reviv. Gata, mă duc. Ăsta e ăsta care m-a omorât. N-am chef să-l omor, că dacă mai dâng 2 hituri m-au făcut praf. Mi-am dat un pic. Se deportează misiunea. Dă-i. Ăla care se deportează aici se duce în China. Du-te, Paul, hai de pe ele. Ăla-i! Dă-i. Hai, mânia. Cam asta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut și sper că dați multe like-uri ca să mai fac episoade și ne-am auzit, la revedere, pa!